Pentru a realiza cu succes primul task al temei, va fi necesar să folosim redirectări, deoarece am dorit să evităm la această temă încă lucrul cu fișier. În prima parte a acestui tutorial vă voi arăta cum se fac redirectările din linia de comandă. Demonstrația o să o fac în Linux, dar comenzile sunt absolut identice și în Windows în KMD. Haideți să luăm un exemplu foarte simplu. Deschidem un nou terminal și scriem un program care va citi de la tastatură 5 numere și le va afișa din nou, le va reflecta practic. Vom numi, nu știu, programul fișier.c. N va reprezenta numărul de numere citite de la tastatură, în cazul nostru 5, și un vector de 100 de elemente în care să le rețină. Pardon. 5. Citim un întreg de la tastatură. Și acum să le afișăm înapoi. Printf VDI cu eventual un spațiu între ele. Și în cele din urmă return 0. Compilăm fișierul și îl rulăm. Și așteaptă 5 numere. 3, 4, 5, 1, 2. Și le afișează înapoi. Ok, funcționează. De fapt, ce uitasem aici a fost să pun N. Ok. Până acum programul funcționează, dar se pune problema, ok, ce facem dacă am avea de citit 100 de numere de la tastatură în loc de 5? Prima oară le introducem de mână. După aia realizăm că am făcut un bug în program sau am vrea să modificăm ceva. Trebuie să renunțăm, să modificăm din nou sursa, să-l compilăm din nou și să-l rulăm din nou. Singura problemă este că va trebui să introducem din nou de mână 100 de numere. Mai mult decât atât, trebuie să facem asta și fără să greșim. Și se poate ajunge în situația în care introducerea datelor pentru a vă testa aplicația durează mai mult decât durează să o scrieți. Pentru asta putem folosi redirectări. Redirectările sunt o metodă inteligentă de a păcăli un executabil că terminalul este de fapt un fișier. Cum funcționează? Haideți să facem un fișier care conține 100 de numere pe care să le citească de la tastatură. Vom numi fișierul acesta input.txt. Creăm în bash o comandă care să genereze aceste numere. Do echo i am spus input.txt. Da. Ok. Și se vede că mi-a creat fișierul input.txt, care conține într-adevăr numerele de la 0 până la 99. Sursa îl conține pe N, să o compilăm din nou și să o rulăm. Așa cum este rulat acum executabilul la .out, el va aștepta să introducem noi 100 de numere de la tastatură. Dar noi nu vrem să facem asta, ci ne-ar conveni dacă el cumva ar putea să-și le ia din fișierul input.txt. Și atunci vom specifica în continuare după numele executabilului derulat de unde să își ia datele de intrare, mai exact din input.txt. Și programul funcționează ca și cum input.txt ar fi conținut caractere care s-au tastat la linia de comandă. Deci ca și cum acel fișier ar fi fost terminalul. N-am modificat nimic în program. Mai mult, să presupunem că am vrea ca aceste informații pe care le afișează programul să nu le pierdem, ci să le salvăm într-un fișier. Acest lucru se poate face tot prin redirectări, foarte simplu.
putem specifica și fișierul de ieșire în care vrem să meargă output-ul scos de către programul nostru. Simplu, mai mare output.txt, adică redirectează ieșirea standard din terminal în fișierul ăla. După ce am rulat comanda, într-adevăr, nu se mai afișează nimic pe ecran. În schimb, dacă ne uităm în director, a apărut un nou fișier, output.txt, care conține într-adevăr ieșirea de la program, ceea ce afișa programul, exact cum ne-am așteptat. În continuare, în următorul tutorial vom vorbi puțin despre cum se folosește checker-ul ca să vă puteți verifica tema pe parcurs și inclusiv și după ce o trimiteți.